Măcar am și eu băiala. Care este viața mea? De la doamna Lenuța, pentru regele ei, pentru banii alei. S-a dat 100 de dolari, mulțumit de la doamna Lenuța pentru banii, pentru regele ei. Deschide bine. Și un pic de reverb, și un hal. Cred că mai bine hal. Noaptea mi s-o trezesc și băiatul mi-l privesc. Din partea lui Ionuț, pentru băiatul tău, pentru Andrei, să ai parte de el. Dea Dumnezeu sănătate și să dea cele de unul mulțumit din suflet. Atunci când noi n-ai putea și cineva viene soare de păcere. De la Mihaela pentru Andră și pentru Ștefănuț, pentru băieții tăi, să dată milion mulțumim. Mi-am, Doamne, zilele mele și de la